faci, mă, aici? Șș, iubire, tu n-ai văzut ce mașină a trecut pe aici? Era un S4 AMG cu motor B58 în turbo W16. Mașina a fost remapată, lăsată din arcuri și la cum s-auzea evacuarea sigur avea Apple CarPlay și interior full piele fără trapă. Știu, probabil te gândești că șuieratul ăla s-auzea de la turbină, dar dacă ascultai cu atenție, îți dădeai seama că este de la capacele de oglinzi M, pentru că deja depășise 130 de km pe oră la noi pe străduța asta aici. Tu îți dai seama ce înseamnă asta? 800 de cai, lejer. Da, nu știu ce să zic. Păi, foarte bine, nici nu trebuie. Nici eu nu zic la ce program să bagi la mașina de spălat.